Sunt trei categorii de situații, trei situații din care oamenii îl strigă pe Dumnezeu. Poate că și dumneavoastră vă găsiți într-una dintre aceste situații. Nu e nimic greșit când treci printr-o încercare să-L chemi pe Dumnezeu. Dumnezeu chiar se bucură. Spune psalmistul, cheamă-mă în ziua necazului. Eu te voi izbăvi, spune Dumnezeu. Aici este o făgăduință. Numai că trebuie să-L chemăm. De multe ori ne înșală diavolul și ne vine câte un gând și spunem, dar Dumnezeu știe că am nevoie. Așa cum scrie în Evanghelii, Dumnezeu știe că aveți trebuință. Da, Dumnezeu știe, Dumnezeu îmi cunoaște toate nevoile, dar tot Dumnezeu îmi spune, cheamă-mă în ziua necazului. Recunoaște-te învins. Recunoaște-te că nu poți fără mine. Recunoaște-te dependent de harul meu. Aceasta vrea Dumnezeu de la noi, să ne recunoaștem și să-L chemăm. Prima situație din care oamenii îl cheamă pe Dumnezeu este aceea a existenței necazurilor. Cum spuneam, de obicei oamenii îl cheamă pe Dumnezeu când sunt în necazuri. La fel cum erau cei doi orbi din Ierihon, Matei 20, de la 29 la 34, spuneau, ai milă de noi, fiul lui David. Și când s-a oprit, Iisus Hristos în dreptul lor a spus, ce vreți să vă fac? Doamne, am vrea să ne căpătăm vederea. Aceasta e nevoia noastră. Nu avem nevoie nici de haine, nu avem nevoie nici de mâncare, nu avem nevoie de o casă. Doamne, pentru noi să te vedem este suficient. Vrem să ne căpătăm vederea, să te vedem pe tine. Și Iisus Hristos se atinge de acești doi orbi și îi vindecă pe loc. Apoi, mai sunt cei 10 reproși. Luca 17, de la 11 la 19. Toți au strigat înspre Domnul Iisus Hristos. Domnul se oprește lângă ei încă o dată și spune vindecare. Și toți cei 10 au fost vindecați. Pentru că Dumnezeu ne ascultă rugăciunile și Lui îi pasă de noi, chiar dacă trecem prin necazuri, prin suferințe. Apoi, mai este fiica lui Iair. Acest fruntaș al sinagogii s-a dus înaintea lui Iisus Hristos și a spus, Doamne, chiar dacă fiica mea trage să moară, eu cred că Tu poți să o vindeci. Și când i-au spus slujitorii lui, fiica ta a murit, nu-l mai necă și pe Mântuitorul. Iair a știut că dacă Iisus Hristos își întinde mâna spre fiica lui, aceasta va învia din morți. Pentru că Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, este învierea și viața. A doua situație este groapa păcatului. Și aici suntem incluși și noi, cei din biserică. De multe ori trecem printr-un necaz, printr-o încercare și suntem așa de ușor biruiți. Ne înșală păcatul, ne înfășoară așa de lezne, cum spunea Petru, cădem așa de ușor și păcătuim. Dar Psalmul 131 spune, din fundul adâncului te chem, Doamne. Chiar dacă am ajuns să fiu jos de tot, chiar dacă groapa în care am căzut este atât de adâncă încât nu te mai văd, totuși eu, din fundul adâncului te chem, Doamne, că Tu poți să-mi dai iertare. Apoi, Psalmul 41 și 2 spune cuvântul că El s-a plecat spre mine și mi-a ascultat strigătele, pentru că și-a pus nădejdea în Domnul David. Tocmai de aceea strigătele lui au fost ascultate. Poate că și noi suntem, chiar dacă venim la biserică, să nu fim înșelați. Faptul că stăm în biserică nu înseamnă că suntem creștini sau aproape de Dumnezeu. Când stăm aproape de Dumnezeu, suntem bine. Să nu fim înșelați. Dacă avem păcate, să strigăm și noi ca și David la Cel ce poate să ierte păcatele. Să nu ne fie rușine. Da, oamenii păcătuiesc. Suntem supuși slăbiciunilor, dar avem un Creator, avem un Mântuitor, îl avem pe Dumnezeu care ne dă iertarea. Să nu mergem împovărați de aici. Scopul bisericii este ca oamenii să vină și să-și lase aici poverile, aici în fața lui Iisus Hristos. Le-a purtat odată Iisus Hristos pentru noi toți. De ce să le mai purtăm și astăzi dacă le-a purtat Iisus? A purtat poveri, suferințe, ne-a purtat toate batjocurile noastre. Să nu le mai purtăm, fraților, să le lăsăm astăzi la picioarele Domnului Iisus Hristos, că Domnul poate să ne ierte. Poate că ar fi bine în situații în care păcătuim să spunem ca și David în Psalmul 41 cu 4, Doamne, vindecă-mi sufletul. Ne rugăm, Doamne, vindecă-ne. Avem o suferință și nu ne plac suferințele. Avem frați
surori prin spitale, bolnavi. Nu ne plac aceste lucruri. Dar totuși, David a spus, Doamne, vindecă-mi sufletul, pentru că e mai de preț să fiu bolnav și sufletul meu să fie vindecat, decât să fiu sănătos și să ajung undeva în iad într-o zi. Dumnezeu să ne dea înțelepciune în această zi. A treia situație este pierderea sufletului sau pierderea veșniciei. Psalmul 116, versetele 3 și 4, spun în felul următor: mă înfășuraseră legăturile morții și mă apucaseră sudorile mormântului, eram pradă necazului și durerii, dar am chemat numele Domnului și am zis, Doamne, mântuiește în sufletul. Dacă au venit prieteni în această zi, vrem să le dăm vestea bună, vestea pe care Iisus Hristos ne-a împuternicit să o ducem mai departe. Încă Iisus Hristos aduce mântuire. Dacă ați venit cu poveri, cu păcate, lăsați-le la Domnul Iisus Hristos și mergeți acasă mântuiți, pentru că Domnul e bun și încă mai dă mântuire. Aș vrea să arăt scurt 3 categorii de oameni care îl cheamă pe Domnul și pe care Domnul îi ascultă. Și mă rog în această dimineață ca toți de aici să facem parte, dacă nu măcar dintr-una din aceste categorii, în toate categoriile să facem parte. Prima este categoria oamenilor care îl iubesc pe Domnul. Psalmul 91, versetele 14 și 15. Spune cuvântul Domnului în felul următor: fiindcă mă iubește, zice Domnul, de aceea îl voi izbăvi. Îl voi ocroti că-și cunoaște numele meu. Când mă va chema, îi voi răspunde, voi fi cu el în strâmtorare, îl voi izbăvi și îl voi proslăvi. Doar fiindcă mă iubește. Și aceasta este vorba Domnului nostru, Dumnezeului nostru, Mântuitorului nostru. Dacă îl iubim pe Domnul Iisus Hristos, însă Iisus spunea în Ioan 14:15, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și întărește cuvântul mai departe, în versetele 21 și 23, și aș vrea să afișez 1 Ioan 5:3, să vedem că dragostea pentru Dumnezeu nu este doar o teorie, o vorbă spusă. Este mult mai mult decât atât. Căci dragostea de Dumnezeu stă în păzirea poruncilor Lui. Și poruncile Lui nu sunt grele. Dacă spunem că îl iubim, haideți să păzim poruncile Domnului. Haideți să ne apropiem de Domnul. Credința fără fapte este o credință moartă. Dar dacă spunem că îl iubim și păzim poruncile Lui, le împlinim, suntem împlinitori ai cuvântului, atunci arătăm că îl iubim pe Domnul Iisus Hristos. A doua categorie este categoria oamenilor care îl cunosc pe Domnul. Psalmul 9:10. Cei ce cunosc numele Tău se încred în Tine, căci Tu nu părăsești pe cei ce Te caută, Doamne. Și momentul în care Tu îl cunoști pe Domnul, în momentul în care eu îl cunosc pe Domnul și știu că vindecă, știu că dă pace, știu că face unitate, atunci vin în fața Lui și spun, Doamne, eu Te cunosc ca un Dumnezeu care vindecă. Ai spus în Vechiul Testament că eu sunt Jehova Rafa, Dumnezeul care vindecă. Atunci când am o problemă, alerg la Tine, Doamne, că știu că Tu îmi dai vindecare. Dacă am necazuri în familie, dacă am probleme, dacă e dezbinare în biserică, eu alerg la Tine pentru că Te cunosc. Și știu că în rugăciunea Ta, Ioan 17, Te-ai rugat, așa cum eu cu Tine, Tată, suntem una. Fă să fie și ei una și să fie și cu noi una. Unitate. Dacă îl cunosc pe Domnul Iisus Hristos, El mă ascultă. A treia categorie este categoria oamenilor care îl cheamă din toată inima. Psalmul 145:18. Domnul este lângă toți cei ce îl cheamă, lângă toți cei ce îl cheamă cu toată inima. Dacă avem inima împărțită, dacă mai tragem nădejde la medici când suntem bolnavi și spunem, Dumnezeu poate să mă vindece, dar prima dată poate ar trebui să mă duc la oncologie să văd, oare chiar nu pot să mă vindec? Și ai oarecum inima împărțită și nu știi, oare mă va vindeca Domnul? Nici măcar nu ne punem toată încrederea în El, ci mai căutăm alternative. Nu este bine. Cei ce îl caută cu toată inima, Dumnezeu îi ascultă pe acești oameni. Când sunt conștient că numai El mai poate face ceva în viața mea, atunci îmi pun toată încrederea în El. Atunci nu mai există loc pentru alte alternative și situații în viața mea. Când știu că Dumnezeu este singurul care poate să facă ceva, atunci îmi pun toată încrederea în El. Și
Un om obișnuit, un frate de-al nostru, Neil Anderson se numește el, a tras o concluzie din viața lui și a spus: Domnul m-a adus la capătul resurselor mele ca să le văd pe ale sale. Domnul mi-arată mie toate slăbiciunile mele. Domnul mi-arată mie că nu pot, tocmai ca să-mi pun încrederea și nădejdea în El. Dacă ai venit în această zi la casa Domnului, împovorat, lasă-ți poverile aici. Lasă-le pe toate la poala crucii Domnului Iisus Hristos. Pentru că Domnul vindecă. Dacă ai venit bolnav, mă rog ca Dumnezeu să te vindece în ziua aceasta. Dacă în familia ta încă mai este dezbinare și nu-i dragoste, dacă nu-i unitate, mă rog să facă Domnul unitate. Domnul Iisus Hristos, când s-a dus înaintea ucenicilor, după înviere, a spus: pace vouă. Unde este Domnul Iisus Hristos este pace. Să nu ne înșelăm singuri. În familiile în care nu este pace, nici Dumnezeu nu este acolo. Unde este Dumnezeu este pace. Pentru că spunea Isaia, El se va chema Domnul Păcii. Unde este Domnul Iisus Hristos este pace. Dacă faci parte din aceste categorii sau măcar dintr-o categorie pe care le-am amintit aici, vreau să te încredințez că Dumnezeu te ascultă în această zi. Vreau să spun că Dumnezeu este prezent prin Duhul Său cel Sfânt în adunare și așteaptă doar să-L chemăm. Cheamă-mă în ziua necazului și eu te voi izbăvi. Amin. Vă invit să ne ridicăm cu toții, așa cum am fost îndemnați prin cuvântul lui Dumnezeu să ne rugăm. Poate ești în diferite situații. Înalță-ți glasul către Dumnezeu și El este Cel care poate, vrea și izbăvește. Slăvit să-i fie numele. Haideți să ne rugăm cu toții. Dani, spune la lui să vie că rog să fie. Tată din cerul, vă rog, privește spre cel cu inima zdrobită, spre cel cu Duhul înmărginit,
atinge-te în dimineața aceasta de inimile care sunt prezente aici, de inimile care te doresc, Doamne, lasă-te găsi. Mă rog, în dimineața aceasta, atinge-te de inimile care doresc să se apropie de Tine și te caută cu sinceritate. Răspunde, Doamne. Dar mă rog, în dimineața aceasta, atinge-te de inimile de piatră, care sunt tari ca stânca. Te rog, transformă-le. Mă rog, atinge-te în dimineața aceasta de inimile care sunt întoarse de la Tine, îndepărtate de Tine și de cuvântul Tău. Lasă dimineața aceasta să fie o zi a întoarcerii, o dimineață în care Tu să vorbești, poporul să asculte, să se bucure, o dimineață în care să simțim prezența Duhului Tău, Doamne. Mă rog, în dimineața aceasta, prin Duhul Sfânt, cercetează fiecare inimă. Prin Duhul Sfânt, Doamne, oprește-te în dreptul celui bolnav. Și răspunde-i, Doamne, Tatăl din cer, vrem să venim în dimineața aceasta în fața Ta, să aducem și cu căință. Pentru toate te lăudăm și te binecuvântăm. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Fratelor, înălțăm numele Domnului prin cântarea de laudă. În timpul acesta, fratele Cristi Berendă este rugat să vină la învon. Facă-mi se întotdeauna după Sfântul Tău cuvânt, chiar de-ar fi să-mi cadă toate planurile la pământ, chiar de-ar fi să-mi cadă toate, chiar de-ar fi să-mi cadă toate planurile la pământ. Gândul Tău să se împlinească, neștirbit în mine oricând, chiar de-ar fi să se dărâme tot ce mi-am zidit în gând, chiar de-ar fi să se dărâme, chiar de-ar fi să se dărâme tot ce mi-am zidit în gând. Voia Ta să se înalțe ca stăpân în viața mea și fără ne sparge voia să rămână voia Ta și fără ne sparge voia și fără ne sparge voia să rămână voia Ta. Rugăciunea asta, Doamne, Tu să-mi o asculți mereu, chiar de-ar fi să o schimb vreodată, n-ascultare gândul meu, chiar de-ar fi să o schimb vreodată,
Chiar de-ar fi să schimb vreodată, n-asculta de gândul meu. Avem un Dumnezeu care ia aminte la glasul cererilor noastre. Un Dumnezeu de la care așteptăm să ne asculte, un Dumnezeu de la care așteptăm să ne dea pace în încercare, un Dumnezeu de la care așteptăm să primim iertare și îndurare. Și într-adevăr, Dumnezeu face toate aceste lucruri. Însă, Dumnezeul acesta care face așa de multe lucruri pentru noi, are niște așteptări de la noi. Credeți lucrul acesta? Dumnezeul care ne poartă de grijă în fiecare zi așteaptă ceva din partea mea. Dumnezeu face lucruri pentru mine